Rechinul se mișcă prin întuneric absolut, la 600 de metri sub suprafața oceanului Arctic. Temperatura apei este de 0 grade Celsius, suficient de scăzută încât orice animal normal ar muri de hipotermie în câteva minute. Presiunea la această adâncime ar strivi o ființă umană. Rechinului nu-i pasă. Înnoată în aceste ape de mai mult timp decât există Statele Unite ca țară. De mai mult timp decât și-a scris Shakespeare piesele. De mai mult timp decât a fost inventată tiparul. Acest rechin anume a eclozat cândva în jurul anului 1505. Aceasta nu este o estimare. Aceasta se bazează pe datarea cu radiocarbon a cristalinului ochiului său, o tehnică ce măsoară izotopii atomici, rămași în urma testelor cu arme nucleare din anii 1950. Rechinul avea deja 400 de ani când acele bombe au explodat. A trăit 500 de ani din istoria omenirii, fără a îmbătrâni așa cum îmbătrânesc alte animale. Celulele sale nu s-au deteriorat. Organele sale nu au cedat. ADN-ul său nu a acumulat genul de daune care ucid toate celelalte vertebrate de pe pământ, cu mult înainte ca acestea să împlinească măcar 100 de ani. Așadar, iată întrebarea care dezvăluie ceva profund despre limitele biologiei. Cum poate rechinul din Groenlanda să trăiască mai mult de 500 de ani, când toate legile biologiei celulare spun că acest lucru ar trebui să fie imposibil? Pentru că atunci când înțelegi răspunsul, când vezi mecanismele specifice care permit acestui animal să păcălească moartea timp de o jumătate de mileniu, îți dai seama că îmbătrânirea nu este inevitabilă. Nu este o lege fundamentală a naturii care să spună că toate ființele vii trebuie să se descompună și să moară. Îmbătrânirea este un set de procese biologice, iar rechinul din Groenlanda a dezvoltat metode de a încetini aceste procese până la o viteză care pare să încalce tot ce știm despre modul în care funcționează celulele. Aceasta este biologie extremă. Și odată ce veți vedea cum fac asta, veți înțelege de ce oamenii de știință care studiază acești rechini ar fi putut găsi cheia pentru a înțelege îmbătrânirea în sine. În largul coastei Groenlandei, cercetătorii tocmai au ridicat la bordul ambarcațiunii lor un rechin uriaș. Are 4,8 metri lungime, cântărește peste 900 de kilograme și se mișcă atât de încet încât la început au crezut că este mort. Dar nu e mort. Doar că funcționează pe o scară temporală care îi face pe alți prădători să pară frenetici prin comparație. Rechinul din Groenlanda este cea mai lentă specie de rechin măsurată vreodată. Viteza maximă este de aproximativ 2,6 km pe oră. Aceasta este o viteză mai lentă decât cea a unui om. O focă, una dintre principalele lor prade, poate nota cu 24 de km pe oră. Un înotător uman poate depăși un rechin din Groenlanda fără prea mult efort. Și totuși, acești rechini vânează cu succes foci, prind pește, supraviețuiesc ca prădători de vârf într-unul dintre cele mai dure medii de pe pământ, în ciuda faptului că se mișcă ca și cum ar fi blocați în mișcare lentă. Asta nu are sens. Prădătorii ar trebui să fie rapizi. Viteza este modul în care prinzi prada. Viteza este modul în care eviți să devii tu însuți pradă. Fiecare prădător de succes de pe pământ, lei, șoimi, marlini, orci, a evoluat pentru a fi mai rapid decât concurenții săi, cu excepția rechinului din Groenlanda. Rechinul din Groenlanda a evoluat pentru a fi lent, în mod deliberat, sistematic lent. Și această lentoare este direct legată de motivul pentru care trăiește 500 de ani. Pentru că iată ce au descoperit cercetătorii când au început să studieze metabolismul rechinilor din Groenlanda. Aceste animale funcționează la nivelul minim absolut de energie necesar pentru a supraviețui. Ritmul lor cardiac este de aproximativ 20 de bătăi pe minut. Inima unui mare rechin alb bate de 40 până la 50 de ori pe minut. Inima unui om bate de 60 până la 100 de ori pe minut. Inima rechinului din Groenlanda pompează sânge la jumătate din viteza cu care funcționează alți rechini, făcând strictul necesar pentru a menține țesuturile oxigenate. Rata lor metabolică, viteza cu care celulele lor
ard energie este printre cele mai scăzute măsurate vreodată la vreun prădător activ. Consumă oxigen la rate puțin peste cele utilizate de animalele aflate în comă. Totul legat de fiziologia lor este reglat să utilizeze cât mai puțină energie posibil, înnoată încet pentru a conserva energia. Digeră hrana lent, având nevoie de săptămâni pentru a procesa o singură focă. Cresc încet, adăugând poate 1,5 cm la lungimea lor pe an. Și acest lucru contează pentru că există o relație fundamentală în biologie între rata metabolică și durata de viață. Se numește teoria ratei de viață și este următoarea. Cu cât metabolismul unui animal este mai rapid, cu atât trăiește mai puțin. Gândiți-vă la un șoarece. Un șoarece are o frecvență cardiacă de 600 de bătăi pe minut. Metabolismul său este accelerat, consumând energie cu o viteză incredibilă, iar șoarecii trăiesc poate 2 ani. Acum gândiți-vă la un elefant. Inima unui elefant bate de 30 de ori pe minut. Metabolismul său este lent, arzând energia eficient. Iar elefanții trăiesc între 60 și 70 de ani. Modelul este valabil pentru aproape toate speciile animale. Metabolismul rapid înseamnă viață scurtă. Metabolismul lent înseamnă viață lungă. Însă rechinul din Groenlanda duce acest lucru la o extremă care nu ar trebui să fie posibilă. Metabolismul său este atât de lent încât, conform teoriei ratei de viață, ar trebui să trăiască mai mult decât orice alt vertebrat de pe pământ. Și chiar așa este, cu o marjă aproape incredibilă. Cel mai bătrân rechin din Groenlanda confirmat. Pe baza datării cu radiocarbon, avea aproximativ 512 ani când a murit. Aceasta nu este doar o vârstă mai mare decât a oricărui alt rechin. Aceasta este o vârstă mai mare decât a oricărui alt vertebrat documentat vreodată. Mai mare decât balenele boreale, care pot trăi 200 de ani. Mai mare decât țestoasele gigantice, care ating un maxim de aproximativ 190 de ani. Mai mare decât orice pește, orice reptilă, orice mamifer, orice pasăre. Rechinul din Groenlanda este cel mai longeviv animal vertebrat de pe pământ și realizează acest lucru printr-o suprimare metabolică atât de extremă, încât celulele sale funcționează practic în modul de economisire a energiei timp de 5 secole. Însă, metabolismul lent nu explică, în sine, durata de viață de 500 de ani, deoarece până și metabolismele lente produc deșeuri. Chiar și celulele eficiente generează produse secundare toxice. Chiar și un consum minim de energie creează daune oxidative în timp. Aceasta este problema fundamentală a îmbătrânirii. Celulele tale ard combustibil pentru a crea energie. Acest proces generează radicali liberi, molecule instabile care deteriorează ADN-ul, proteinele și membranele celulare. De-a lungul deceniilor, aceste daune se acumulează. Celulele nu se mai divid corect. Țesuturile se degradează. Organele cedează. Îmbătrânești. Fiecare animal se confruntă cu asta. Nici măcar cele mai lente metabolisme nu pot evita complet acest lucru. Așadar, cum supraviețuiește rechinul din Groenlanda daunelor oxidative timp de 500 de ani, fără ca celulele sale să se dezintegreze? Răspunsul constă în ceva atât de ciudat încât, atunci când cercetătorii l-au descoperit pentru prima dată, au crezut că au făcut o greșeală în analiza lor. Rechinul din Groenlanda are proteine care nu se descompun. Deloc. De secole. Într-un laborator de cercetare în adâncurile oceanului, oamenii de știință examinează mostre de țesut de la rechini din Groenlanda de diferite vârste. Aceștia analizează proteinele din celulele musculare, celulele cardiace, celulele oculare, încercând să înțeleagă cum își mențin aceste proteine structura pe perioade de timp atât de extreme. Ceea ce descoperă ei contrazice biochimia de bază. Proteinele normale au o durată de viață. Se deteriorează prin oxidare, prin radiații, prin simpla uzură. Celulele se confruntă cu acest lucru prin descompunerea constantă a proteinelor vechi și construirea de altele noi. Regenerarea proteinelor este unul dintre procesele fundamentale ale întreținerii celulare, însă în țesuturile rechinului din Groenlanda, unele proteine aproape că nu se reînnoiesc.
au fost formate când rechinul era tânăr și încă funcționează corect 400 sau 500 de ani mai târziu. Asta n-ar trebui să funcționeze. Proteinele sunt molecule delicate. Sunt pliate în forme tridimensionale specifice, care le determină funcția. Dacă le deteriorezi forma, proteina nu mai funcționează. E ca o cheie îndoită, care nu se mai potrivește în broască. Cumva, proteinele rechinului din Groenlanda rezistă acestor daune. Își mențin forma și funcția la intervale de timp care ar distruge proteinele din orice alt animal. Mecanismul pare să implice o acțiune numită rezistență la glicarea proteinelor. Glicarea este ceea ce se întâmplă atunci când zaharurile se atașează de proteine, le aglomerează structura și le împiedică să funcționeze corect. Este una dintre cauzele majore ale îmbătrânirii la mamifere. Diabeticii experimentează o glicare accelerată, motiv pentru care diabetul provoacă simptome de îmbătrânire prematură. Majoritatea animalelor au o oarecare apărare împotriva glicației, dar aceasta este imperfectă. De-a lungul deceniilor, daunele cauzate de glicare se acumulează. Proteinele devin lipicioase și disfuncționale. Țesuturile se descompun. Rechinii din Groenlanda au dezvoltat proteine cu structuri moleculare care fac glicarea aproape imposibilă. Locurile de legare unde zaharurile s-ar atașa în mod normal sunt cumva protejate sau modificate. Mecanismul exact este încă în curs de cercetare, dar rezultatul este clar. Proteinele lor nu se lipesc așa cum se întâmplă cu ale noastre. Ele rezistă unuia dintre procesele fundamentale de îmbătrânire care distruge funcția celulară la toate celelalte vertebrate. Însă stabilitatea proteinelor este doar prima linie de apărare, pentru că, chiar dacă proteinele nu se descompun, ADN-ul tot se deteriorează, iar deteriorarea ADN-ului este probabil cel mai critic mecanism de îmbătrânire dintre toate. ADN-ul tău conține instrucțiunile pentru construirea fiecărei proteine din corpul tău. De fiecare dată când o celulă se divide, trebuie să copieze perfect acel ADN. Dar copierea nu este perfectă. Erorile se infiltrează. Radiațiile UV provoacă mutații. Substanțele chimice toxice deteriorează perechile de baze. Radicalii liberi din metabolismul normal rup lanțurile de ADN. Celulele au mecanisme de reparare, mașini moleculare care scanează ADN-ul pentru a detecta daunele și le repară. Dar nici aceste mecanisme de reparare nu sunt perfecte. În timp, erorile se acumulează. ADN-ul deteriorat duce la proteine deteriorate, ceea ce duce la disfuncții celulare, care determină îmbătrânirea. De aceea, ratele de cancer cresc odată cu vârsta. Mai mulți ani înseamnă mai multe leziuni ale ADN-ului, ceea ce înseamnă o șansă mai mare ca o celulă să acumuleze suficiente mutații pentru a deveni canceroasă. Și totuși, rechinii din Groenlanda trăiesc 500 de ani fără a experimenta rate de cancer galopate. Nu sunt imuni la cancer, s-au descoperit tumori la unele exemplare, dar nu mor din cauza acestuia în ratele la care te-ai aștepta pentru animalele cu 5 secole de daune, acumulate la ADN. Cum este posibil acest lucru? Răspunsul pare să implice sisteme de reparare a ADN-ului care sunt mult mai eficiente decât cele găsite la alte vertebrate. Cercetătorii au identificat gene la rechinii din Groenlanda, care codifică versiuni îmbunătățite ale proteinelor de reparare a ADN-ului, găsite la alte animale. Aceste proteine reparatoare îmbunătățite funcționează mai rapid și mai precis decât omologii lor din speciile cu viață scurtă. Ele detectează mai multe erori, repară mai multe daune, mențin integritatea ADN-ului pe perioade de timp care ar duce la acumularea catastrofală de mutații la orice alt animal. Dar iată ce face ca acest lucru să fie cu adevărat remarcabil. Aceste sisteme de reparare nu repară daunele pur și simplu la întâmplare. Se pare că acordă prioritate genelor critice, cele care codifică proteinele esențiale necesare supraviețuirii. Gândește-te ce înseamnă asta. Aparatul de reparare a ADN-ului rechinului este suficient de inteligent pentru a face triaj.
Dacă o celulă are resurse limitate și nu poate repara totul, se concentrează pe genele care contează cel mai mult, cele care mențin celula vie și funcțională. Acest lucru previne genul de defecțiune catastrofală pe care o vedem la mamiferele îmbătrânite, unde sistemele critice se strică deoarece codul lor genetic subiacent a fost corupt iremediabil. Și mai există o piesă a puzzle-ului, ceva atât de bizar încât dezvăluie cât de extraterestră este de fapt biologia rechinului din Groenlanda. Înnoată cu antigel în sânge. La propriu. Compuși chimici care împiedică formarea cristalelor de gheață în țesuturile lor. Oceanul Arctic, unde trăiesc acești rechini, se răcește suficient încât sângele peștilor normali ar îngheța solid. Pentru a supraviețui aici, rechinii din Groenlanda produc concentrații mari de doi compuși, uree și oxid de trimetilamină. Acești compuși scad punctul de îngheț al sângelui și țesuturilor lor, permițându-le să rămână lichide și funcționale la temperaturi care ar ucide orice alt prădător mare. Dar iată legătura neașteptată cu longevitatea. Aceiași compuși antigel par să aibă efecte protectoare asupra proteinelor și structurilor celulare. Urea în concentrații mari acționează ca o ceaperonă chimică, ajutând proteinele să-și mențină forma corectă sub stres. Oxidul de trimetilamină contracarează efectele destabilizatoare ale urei, oferind în același timp protecție suplimentară împotriva deteriorării proteinelor. Împreună, acești compuși creează un mediu celular incredibil de rezistent la tipul de daune care se acumulează în mod normal odată cu vârsta. E ca și cum rechinul ar fi dezvoltat accidental un mecanism de longevitate, în timp ce rezolva o problemă complet diferită. Aveau nevoie de antigel pentru a supraviețui în apele arctice. Dar antigelul pe care l-au dezvoltat se întâmplă și să protejeze împotriva îmbătrânirii. Aceasta este evoluția care are noroc. O soluție la o problemă rezolvă, fără să vrea, o altă problemă, complet diferită. Și când combini toate aceste mecanisme, metabolismul extrem de lent, proteinele rezistente la deteriorare, repararea îmbunătățită a ADN-ului, efectele protectoare ale compușilor antigel, obții ceva fără precedent. Ai un animal care îmbătrânește atât de încet, încât pare că abia dacă îmbătrânește deloc. Dar există încă un aspect al biologiei rechinilor din Groenlanda, care este chiar mai ciudat decât longevitatea lor extremă. Iar înțelegerea acestuia dezvăluie ceva profund despre compromisurile necesare pentru a trăi 500 de ani. Fiecare rechin din Groenlanda, care înnoată în Oceanul Arctic, este orb. Nu metaforic orb sau cu probleme de vedere. De fapt, orb funcțional. Ochii lor sunt acoperiți de paraziți. Crustacee mici, numite copepode, se atașează de corneele rechinului, atârnând în fața ochilor ca niște ornamente grotești. Acești paraziți provoacă leziuni permanente țesutului ocular, distrugând capacitatea rechinului de a vedea clar. Și rechinii vei nu pot face nimic în privința asta. Nu pot răzui paraziții. Nu pot produce un răspuns imun suficient de puternic pentru a-i ucide. Pur și simplu înnoată prin întuneric absolut, cu paraziți care le mănâncă ochii, vânând cu succes, în ciuda faptului că nu își pot vedea prada. Acesta pare a fi un dezavantaj catastrofal. Văzul este modul în care majoritatea prădătorilor localizează prada. Cum poți vâna eficient dacă ești orb? Dar iată legătura cu longevitatea extremă. Sistemul imunitar al rechinului din Groenlanda este slab, deliberat, sistematic slab. Și această slăbiciune este unul dintre motivele pentru care trăiesc atât de mult. Un sistem imunitar puternic este costisitor. Necesită energie constantă pentru a menține celulele imune, pentru a produce anticorpi, pentru a detecta amenințările și pentru a răspunde agresiv la infecții și paraziți. Această energie trebuie să vină de undeva. Pentru majoritatea animalelor, un sistem imunitar robust merită costul, deoarece infecțiile și paraziții te pot ucide rapid. Însă pentru rechinul din Groenlanda, care trăiește în ape aproape înghețate și are un metabolism extrem de lent, menținerea unui sistem imunitar puternic ar necesita energie pe care nu o poate economisi.
Așadar, evoluția a făcut un compromis. Sistemul imunitar al rechinului funcționează la capacitate minimă. Nu poate combate eficient paraziții. Nu poate elimina infecțiile la fel de repede ca alți rechini. Dar, în schimb, conservă cantități masive de energie care pot fi redirecționate către întreținerea și repararea celulară. Acesta este unul dintre principiile fundamentale ale prelungirii vieții, dezvăluite de biologia rechinului din Groenlanda. Longevitatea necesită compromisuri. Nu poți maximiza totul simultan. Resursele sunt limitate, iar energia cheltuită pentru un sistem este energie care nu este disponibilă pentru altul. Rechinul din Groenlanda a sacrificat funcția imunitară și a ajuns să orbească și să fie vulnerabil la paraziți. Dar a câștigat 500 de ani de viață. Și oricum, a fi orb se dovedește a fi o problemă mai mică decât ai crede când trăiești în întuneric total. La 600 de metri sub suprafață, nu există lumină solară. Vederea este aproape inutilă. Rechinii care pot vedea și rechinii care nu pot acționează în același mediu extrem de întunecat. Așadar, rechinii din Groenlanda au evoluat pentru a vâna folosind alte simțuri. Au linii laterale incredibil de sensibile, organe care detectează schimbările de presiune în apă. Pot simți o focă notând la 15 metri distanță doar datorită vibrațiilor pe care le creează. Au sisteme olfactive îmbunătățite, capabile să detecteze semnătura chimică a prăzii de la distanțe remarcabile. Sângele din apă, mirosul unui animal rănit, deșeurile metabolice. Toate acestea creează urme chimice pe care rechinul le poate urmări. Și au electroreceptori, organe specializate care detectează câmpurile electrice generate de contracțiile musculare la animalele de pradă. Fiecare bătaie a inimii, fiecare mișcare musculară creează un semnal electric minuscul. Rechinul din Groenlanda poate simți aceste semnale și le poate folosi pentru a localiza prada cu o precizie uimitoare. Aceste simțuri compensează orbirea atât de eficient încât rechinii din Groenlanda rămân prădători de vârf în ciuda paraziților lor. Prind foci, vânează pești, chiar și se hrănesc cu carcasele de balene, folosind indicii chimice pentru a localiza surse de hrană în întuneric absolut. Dar acest lucru dezvăluie ceva crucial despre strategia lor de vânătoare și de ce aceasta funcționează cu longevitatea lor extremă. Rechinii din Groenlanda nu urmăresc prada. Nu pot. Sunt prea lenți. În schimb, atacă prada. Atârnă nemișcați în apă, conservând energie, așteptând. O focă înnoată pe lângă ea, complet inconștientă că un prădător masiv pândește la doar câțiva metri distanță. Rechinul detectează semnale electrice de la mușchii focii. O urmărește folosind senzori de presiune și atacă exact în momentul în care foca trece prin raza ei de acțiune. Atacul este exploziv. Rechinul care abia se mișca accelerează brusc, cu fălcile larg deschise, apucând foca înainte ca aceasta să poată reacționa. Apoi, rechinul revine la modul de energie minimă. Are acum suficientă hrană cât să-i ajungă săptămâni sau luni. Nu mai trebuie să vâneze mult timp. Așa că se întoarce la plutire, așteptare, conservând fiecare calorie posibilă. Această strategie de vânătoare funcționează datorită mediului lor. Adâncul oceanului Arctic este atât de rece și întunecat, iar hrana atât de rară, încât prădătorii care se mișcă rapid nu pot supraviețui aici. Costul energetic al înotului constant, al căutării active și al menținerii unei temperaturi corporale ridicate este prea scump. Ai arde mai multe calorii vânând decât ai câștiga din prada prinsă. Însă rechinul din Groenlanda, cu metabolismul său extrem de scăzut și strategia de ambuscadă, prosperă. Nu folosește aproape deloc energie în timp ce așteaptă. Când reușește să prindă prada, acea hrană îl susține pentru perioade lungi de timp. Aceasta este o adaptare extremă la medii extreme și este direct legată de motivul pentru care trăiesc atât de mult. Pentru că există un tipar care se desprinde din cercetările privind longevitatea la multe specii. Animalele care trăiesc cel mai mult sunt aproape întotdeauna cele care trăiesc în medii dure, unde energia este limitată.
țestoase în deșerturi unde hrana este imprevizibilă, balene boreale în apele arctice, unde caloriile sunt greu de găsit, șobolani cârtiță, goi în tuneluri subterane unde resursele sunt limitate. Aceste medii creează o presiune evolutivă pentru a fi incredibil de eficienți cu energia. Iar această eficiență, acel minimalism forțat în metabolism, tinde să se coreleze cu o durată de viață extinsă. Rechinul din Groenlanda a dus situația la extrem. Trăiește într-unul dintre cele mai sărace medii de pe pământ din punct de vedere energetic. Apa atât de rece încât metabolismul încetinește iremediabil. Adâncimi atât de întunecate încât găsirea hranei necesită ore întregi de așteptare răbdătoare. Un ecosistem atât de aspru încât doar cei mai eficienți prădători supraviețuiesc. Și ca răspuns a dezvoltat o biologie care funcționează la putere minimă pentru un timp maxim. Fiecare sistem optimizat pentru rezistență mai degrabă decât pentru performanță. Metabolism lent. Funcție imunitară minimă. Vânătoare de pacienți. Proteine rezistente. Reparare ADN îmbunătățită. Toate aceste trăsături lucrează împreună pentru a crea un animal care nu supraviețuiește doar în adâncurile Arcticii. El prosperă acolo timp de secole, dar aceasta ridică cea mai importantă întrebare despre longevitatea rechinilor din Groenlanda. Dacă pot trăi 500 de ani, de ce mor vreodată? Ce anume ucide de fapt un rechin din Groenlanda? Răspunsul este tulburător. Nu știm cu adevărat. Cercetătorii nu au documentat niciodată un rechin din Groenlanda care să fi murit de bătrânețe într-un mod care să le permită să studieze ce anume nu merge bine. Rechinii pe care i-au examinat au fost fie prinși accidental în timpul operațiunilor de pescuit, fie găsiți deja morți, ceea ce face imposibil de stabilit dacă au murit din cauza declinului legat de vârstă sau din cauza altei cauze. Nu există nicio dovadă că rechinii din Groenlanda experimentează senescență, declinul treptat al funcției care caracterizează îmbătrânirea la alte animale. Cele mai în vârstă exemplare ale lor nu prezintă semne de deteriorare a stării de sănătate, nicio insuficiență evidentă a organelor, nicio indicație că organismele lor se opresc. E posibil să fie nemuritori din punct de vedere biologic. Nu nemuritori în sensul că nu pot muri, evident că pot fi uciși de prădători, boli sau răni. Dar nemuritori în sensul că îmbătrânirea în sine s-ar putea să nu-i omoare. Dacă ai lua un rechin din Groenlanda, sănătos, în vârstă de 500 de ani, și l-ai proteja de toate amenințările externe, ar putea trăi 600 de ani, sau 700, sau 1000. S-ar putea să nu existe o limită superioară. Aceasta se numește senescență neglijabilă și se crede că doar o mână de animale o posedă. Se pare că unii homari nu se opresc niciodată din creștere și nu prezintă niciun declin legat de vârstă. Anumite specii de meduze pot reveni la stadiile juvenile, putând continua ciclurile la nesfârșit. Câteva specii de broaște țestoase nu prezintă nicio creștere a ratei mortalității odată cu vârsta. Rechinul din Groenlanda ar putea aparține acestui grup exclusivist, un animal care crește lent, se maturizează lent, se reproduce lent și s-ar putea să nu moară niciodată din cauza îmbătrânirii, dacă factorii externi nu îl ucid mai întâi. Și acest lucru are implicații profunde pentru înțelegerea îmbătrânirii în sine. Pentru că dacă rechinul din Groenlanda poate evita senescența timp de 500 de ani sau mai mult, asta dovedește că îmbătrânirea nu este inevitabilă. Nu este o lege fundamentală că toate ființele vii trebuie să se descompună în cele din urmă. Îmbătrânirea este un set de procese biologice, daune oxidative, degradarea proteinelor, acumularea de mutații ale ADN-ului, disfuncții celulare. Și aceste procese pot fi încetinite, contracarate, potențial oprite complet. Rechinul din Groenlanda este o dovadă a conceptului. O dovadă vie că biologia vertebratelor poate fi configurată în moduri care prelungesc dramatic durata de viață și eventual elimină complet îmbătrânirea. Și oamenii de știință care studiază acești rechini
descoperă mecanisme care ar putea fi aplicabile și la alte specii, poate chiar și la oameni. Structurile proteice care rezistă glicării ar putea contribui la dezvoltarea de medicamente care previn deteriorarea proteinelor legate de vârstă. Sistemele îmbunătățite de reparare a ADN-ului ar putea dezvălui noi abordări pentru prevenirea și tratamentul cancerului. Strategiile de suprimare metabolică ar putea sugera intervenții pentru bolile legate de vârstă, legate de disfuncția metabolică. Asta nu e science fiction, e inginerie inversă a biologiei, care există deja, luând mecanismele descoperite prin evoluție, prin încercări și erori de-a lungul a milioane de ani și adaptându-le în scopuri medicale. Iar rechinul din Groenlanda, care înoată orbește și lent prin întunericul arctic, supraviețuind timp de o jumătate de mileniu, reprezintă unul dintre cele mai promițătoare studii de caz în cercetarea longevității, pentru că nu doar trăiește mai mult decât alte vertebrate, își menține funcția pe tot parcursul acestei perioade. Un rechin din Groenlanda de 500 de ani nu se mișcă șchiopătând abia trăind. Încă vânează, încă se reproduce, încă funcționează ca un prădător de vârf funcțional. Asta nu înseamnă o durată de viață extinsă cu declin prelungit. Asta înseamnă o durată de viață extinsă, adică să rămâi capabil și funcțional de-a lungul secolelor de viață. Și asta face ca biologia rechinilor din Groenlanda să fie atât de valoroasă de înțeles. Nu supraviețuiesc doar 500 de ani. Prosperă timp de 500 de ani. Fiecare mecanism pe care îl folosesc pentru a realiza acest lucru, metabolismul ultralent care minimizează daunele oxidative, proteinele rezistente la deteriorări care își mențin funcția de-a lungul secolelor, repararea îmbunătățită a ADN-ului care previne acumularea de mutații, compușii antigel protectori care stabilizează structurile celulare, compromisurile energetice care sacrifică funcția imunitară în favoarea menținerii celulare. Toate acestea reprezintă ținte potențiale pentru intervenții privind longevitatea la alte specii. Nu putem reproduce întreaga lor biologie. Oamenii nu își pot încetini metabolismul până la nivelul rechinilor de Groenlanda, fără să moară. Nu ne putem inunda fluxul sanguin cu compuși antigel. Nu putem accepta să fim orbi și vulnerabili la paraziți, dar am putea împrumuta părți din strategia lor, să îmbunătățim sistemele noastre de reparare a ADN-ului, să dezvoltăm medicamente care protejează proteinele de glicare, să găsim modalități de a optimiza întreținerea celulară fără compromisuri devastatoare. Rechinul din Groenlanda este un model pentru longevitate extremă și abia începem să descifrăm cum reușesc să facă asta. Deci cum poate rechinul din Groenlanda să trăiască mai mult de 500 de ani? Trăiește lent. Fiecare sistem din corpul său funcționează la niveluri minime sustenabile, arzând cât mai puțină energie posibil, generând daune oxidative minime. Își protejează proteinele prin structuri moleculare care rezistă glicării și degradării care distruge funcția celulară la alte animale. Își repară ADN-ul cu sisteme îmbunătățite care mențin integritatea genetică de-a lungul secolelor, prevenind acumularea de mutații care duce la cancer și disfuncții celulare. Folosește compuși antigel necesari pentru supraviețuirea în Arctica, care în mod coincident oferă protecție celulară împotriva daunelor legate de vârstă. Face compromisuri brutale, sacrificând funcția imunitară și ajungând să orbească din cauza paraziților, dar redirecționând acea energie conservată către întreținere și reparare. Și trăiește într-un mediu atât de dur încât doar eficiența extremă îi permite supraviețuirea, creând o presiune evolutivă care a selectat chiar mecanismele ce permit longevitatea extremă. Rechinul din Groenlanda nu a evoluat pentru a trăi 500 de ani, pentru că viața lungă era avantajoasă. A dezvoltat o biologie ultra-eficientă pentru a supraviețui în adâncurile Oceanului Arctic, iar această eficiență a dus la durate de viață care depășesc cu mult orice alt vertebrat de pe Pământ. Este evoluția care rezolvă o problemă și creează accidental ceva extraordinar. Un animal care pare să încalce regulile îmbătrânirii, care își menține funcția de-a lungul timpului
de-a lungul civilizațiilor umane și care s-ar putea să nu aibă nici măcar o durată maximă de viață. Fiecare rechin din Groenlanda, care înoată în întuneric chiar acum ar fi putut fi în viață când Columb a navigat spre Americi, când Imperiul Aztec a căzut, când Galileo s-a uitat prin telescop, când Napoleon a invadat Rusia. Ei erau acolo, plutind în derivă prin apele arctice, vânând foci, supraviețuind, în timp ce istoria omenirii se desfășura în lumea de sus. Și probabil vor fi încă acolo, peste secole, mult după ce toți cei vii de astăzi vor dispărea. Încă înotând, încă vânând, încă sfidând orice presupunere pe care o avem despre cât timp poate trăi un vertebrat. Asta e biologie extremă. Asta înseamnă viață la limita absolută a ceea ce pot susține sistemele celulare. Și de aceea, rechinul din Groenlanda reprezintă unul dintre cele mai importante studii de caz din știința longevității. Pentru că dovedește că 500 de ani nu este doar posibil. Este real. Se întâmplă chiar acum, în întunericul arctic profund, într-un animal care pare că ar fi trebuit să moară cu secole în urmă, dar continuă să înoate. Și dacă putem înțelege cum, am putea descoperi că limitele pe care le-am considerat fundamentale, că îmbătrânirea este inevitabilă, că declinul celular este inevitabil, că durata de viață este fixată de biologie, nu sunt deloc limite. Sunt doar probleme care așteaptă soluțiile potrivite. Și rechinul din Groenlanda le-a găsit deja.